Asta înseamnă să ai Lada Niva, cea mai tare mașină de teren. O să vă arăt pe unde am urcat, pentru că am uitat să pornesc camera. Uite, de aici de sus se vede cetea. Și vă arăt pe unde a urcat Ivan. Dați urmele pe unde am urcat. Aici ai pistol cu apă. Invit toți meseriașii cu tot felul de mașini de teren să urce pe aici. Imediat o să vă arăt. Pământ galben, mâlos. Oamenii care, uite ce am lăsat după mine când am urcat. Uitați aici cei. Pe aici a urcat Ivan. Se vede urmele. Pe aici am urcat. Uitați. Pe aici am urcat. Arătura e nimic. Mâl, ăsta, pământ galben lutos. Deci vreau să vă invit, domnii, cu mașini de off-road, să veniți să urcați pe aici. Să vedem dacă reușiți. Ivan a urcat, uite, și acum coborâm în jos. Uite ce e aici, numai pământ galben. No, dacă aveți mașini, vă invit la cetea să vedeți dacă puteți să urcați pe aici. Că Ivan și-a făcut treaba. Lada Niva. Rusul-i rus. Uite ce-o scurmat, zici că au fost porci. Asta înseamnă să-ți iei Lada Niva. Mașină care nu te lasă niciunde. Și are și numai 27.000 de kilometri reali din 2002. Uite ce-o putut să facă Lada. Vă invit cu mașini puternice să urcați pe aici. Uitați ce e aici. Dacă veniți cu mașini șmechere, haideți să urcați pe aici. Dacă urcă pe aici, ai beton mașină. Pantă de 70% plină cu pământ galben. Pare rău că n-am filmat și când am mers în sus. Dar nu mai contează, că se vede când am coborât.
aici să oprim filmarea. Să trească, să curățăm mașina de pământ, să nu facem pe stradă. Oprim filmarea aici, dragi prieteni, haideți la CETA, dacă vreți